O clientă simțea o repulsie foarte puternică față de mama ei, simțea că nu o suportă, simțea că o enervează, că o frustrează, în special când îi spunea tot felul de lucruri, când o critica, când îi spunea de ce este agresivă, de ce vorbește așa cu ea. Ducându-ne puțin în spatele acestei povești, clienta mea își pierduse tatăl la o anumită vârstă și în ultimii ani devenise foarte, foarte frustrată și nervoasă cu mama ei, nu o mai suporta, chiar dacă mama ei oricum era o persoană destul de critică și a criticat-o și în copilărie, acum efectiv nu mai putea să o suporte, să stea în prezența ei și simțea o repulsie, simțea că o vrea departe de ea. Și intrând într-o hipnoză destul de profund, a ajuns cumva la sursa problemei pe care o experimenta și anume clienta simțea că mama a încercat să îl înlocuiască pe tatăl ei după ce a decedat. Desigur că mama ei a avut anumite relații după ce tatăl a murit și clienta a simțit o repulsie foarte puternică pentru că s-a simțit trădată și a simțit că mama a încercat să-l înlocuiască pe tatăl ei. Și de acolo a venit această frustrare, această nervozitate și ce a trebuit să facem este să refacem această bază a părinților, să refacem această imagine a subconștientului despre unde este locul lui tata, unde este locul lui mama și să creăm un nou loc pentru anumiți parteneri pe care îi va avea mama ei, pentru că și ea va fi nevoită să-și refacă viața și să trăiască cu altcineva la un moment dat. Te aștept la o ședință de hipnoterapie în care să pătrunzi în adâncul subconștientului tău, rezolvând sau vindecând anumite aspecte ce țin de tine.